prieteni, numele meu este Ionuț, dar voi puteți să-mi spuneți Johnny. Astăzi vorbim despre rolul cuvintelor. Dragi prieteni, cu toții am fost și încă suntem niște copii răsfățați și alintați. Și asta pentru că părinții noștri ne-au făcut toate poftele chiar și atunci când, bebeluși fiind, singurele cuvinte erau răcăielile. Rolul nostru era unul simplu: să-i scoatem din minți pe părinți până la epuizare. Nu conștientizam însă că dincolo de zidurile casei erau și vecinii care ne umpleau zestrea de blesteme. Săraci oameni, numai ei știu prin cât au trecut cu noi și cât de greu ne-am făcut înțeleși. Alo, liniște! Totuși, dacă luăm partea pozitivă a lucrurilor, fără scâncetele ca singura formă de exprimare verbală, prin ce am fi atras atenție? Pe mutește nimeni nu și-ar fi dat seama când aveam nevoie de ceva. Bine, probabil, mulți dintre părinți nici măcar astăzi nu au dezlegat enigmele acelor țipete și poate de aceea nu se pricep prea bine nici să dezlege rebusuri. Ei tindeau să creadă că nevoile noastre erau simple: să ne plimbe, să ne hrănească sau să ne adoarmă. Ei bine, cine știe ce zăcea în capul nostru? Sau probabil că nici noi nu știam. Mă gândesc că unii dintre bebelușii de ieri au devenit adulți cu sechele astăzi. Poate din cauza plânsetelor interminabile de atunci suntem acum recalcitranți, repeziți, luăm deciziile eronate și ne ia gura pe dinainte chiar atunci când trebuie să tăcem. Totodată, e posibil ca bebelușii care plâng mult să aibă de fapt multe de spus. Și poate că așa s-au născut vorbăreții. Nu voi vorbi acum despre persoanele cu deficiențe de vorbire. Doamne ferește de asemenea nenorociri. Cunosc însă mulți copii sănătoși, chiar dacă au vorbit mai târziu decât în mod normal. Să nu credeți acum că voi trata și subiectul medical ața la limbă. Din păcate nu sunt doctorul Cristian Andrei. Dacă semnalați astfel de situații, consultați de îndată medicul specialist. Oare ce e de făcut pentru a deveni inteligenți în vorbire? A fi vorbăreț nu este un defect, ba din contră. Se consideră că vorbăreții gândesc mult și repede, ceea ce îi face și inteligenți. Și eu am vorbit destul de târziu și acum mă bucur de libera exprimare. Problema minoră cu care se confruntă de obicei vorbăreții reiese din proverbul vorba lungă, sărăcia omului. Acest lucru se rezolvă, după cum am remarcat anterior, cu puțină inteligență, pe care eu consider că nu o dețin. Mă pot compara cel mult cu o moară podorogită. Copilăria mea a fost marcată de o expresie: iar ai început să spui verzi și uscate? Păi ce să fac dacă mintea e un fel de cramă în care se adăpostesc și idei uzate care stau ca fantomele încurcând socotelile vorbitorilor? Nu știu dacă în acest caz pot fi considerat limbut, dar sigur dispun de mâncăriși la limbă și am senzația că sufăr de limbariță. Ce să mai... După cum vedeți, aproape mi s-a rupt limba de la atâta vorbit. Uneori mă întreb, oare și inteligenții pot vorbi verzi și uscate? Sau numai verzi? Sau numai uscate? Ei sunt văzuți de lume cu capul mare pentru că și dânsii pot depozita multă informație inutilă. Dar probabil, spre deosebire de alții, ei știu și când și cum să tacă și de asemenea când și ce să zică. Nu zic așa tot ce le trece prin cap, cum fac eu acum. Bla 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 bla. Într-adevăr, în actul vorbirii, care este o chestiune complexă, trebuie să fim atenți ce vorbim și cât vorbim, pentru că limbajul folosit reflectă personalitatea noastră. Oamenii își fac imediat o părere de îndată ce deschidem gura. Și nu mă refer aici la ce se vede în gură, ci la ce se aude din ea. Și totuși, cum să facem dacă suntem nervoși și ne vine să cășunăm pe interlocutor cu diverse urale, care mai deșuchiate?
La nervi, omul spune și ce vrea, și ce nu vrea, și ce simte, și ce nu simte. Și apoi îi pare rău. Ei bine, în această situație, cel mai indicat ar fi să luăm apă în gură? Nu sunt de acord cu cei care spun că fiecare e liber să vorbească ce îl taie capul. Pentru asta avem minte. Adică să gândim înainte pentru a așeza cuvintele în locurile potrivite. În sens contrar, ne putem face de râs arătând pseudo-valoarea noastră. Sau... da, fiecare e liber să vorbească ce îl taie capul. O să vadă el ce impresie își fac ceilalți despre el. Nu știu cum sunteți voi, dar eu detest limbajul colorat. El nu ne este de folos nici măcar atunci când suntem cu nervii întinși la maximum, ori atunci când ni se spune să ne descărcăm precum norii înnegriți parcă mai mult de ciudă decât de vapor de ploaie. Un om învățat, citit și civilizat nu va recurge niciodată la un astfel de limbaj. Băieții de cartier care promovează un astfel de comportament nu pot fi decât cel mult îndrăzneți în sensul peiorativ al cuvântului. O altă manifestare a vorbirii prostești este bârfa. Ar fi minunat ca înainte de a spune ceva despre cineva să trecem prin cele 3 teste ale lui Socrate. Testul adevărului, testul binelui și testul utilității. Suntem siguri că este adevărat ceea ce urmează să spunem. Ceea ce urmează să rostim este un lucru bun? Afirmațiile pregătite sunt de folos cuiva? Nu e așa că cele 3 întrebări au răspunsurile foarte clare? Cine le-a descifrat știe când să tacă. Îndemnul meu este să eliminăm orice exprimare care aduce pagubă sufletului nostru și interlocutorului nostru. Orice cuvânt urât, defăimător sau jignitor afectează și unitatea minții, devenind un fel de cetate cucerită de barbari. Ce ziceți de faptul că omul este microcosmosul care cuprinde în sinea lui tot universul? Cuvântul este o sursă importantă de energie. În afară de asta, ar fi bine ca întotdeauna, înainte să scoatem pe gură cuvintele nefolositoare, să realizăm faptul că vorbele sunt precum fulgii. Odată ce a luat vântul, nu mai putem aduce înapoi. Nu-mi mai doresc să ajungem la expresia "Dă-i, Doamne, românului mintea cea de pe urmă". Nu mai bine punem strajă gurii noastre. Tăcerea este de aur. Așadar, fără încruntare și cu zâmbetul pe buze, haide să rostim cuvintele care înnobilează pe om. Și cum să facem totuși dacă ne mănâncă limba și ne vine să vorbim constant? Spune poezii! În speranța că v-am făcut ziua mai frumoasă, vă rog să apăsați butonul de like și de subscribe și dacă sunteți interesați de activitățile pentru copii, vă invit să urmăriți pagina noastră de Facebook, Arta Jucăușă. Până data viitoare, vă urez o săptămână perfectă! Cu drag, Johnny!